Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face mac and cheese. Pentru rețeta de azi vom folosi 200 de grame de brânză cheddar rasă, 300 de grame de paste melcișor ondulat, pe care i-am fiert conform instrucțiunilor de pe ambalaj, apoi am scurs bine de apă, 50 de grame de unt, 50 de grame de făină, 600 ml de lapte, jumătate de linguriță de piper, jumătate de linguriță de nucșoară măcinată. Pentru început, preparăm sosul beșamel. Punem untul într-o cratiță pe care am pus-o pe aragaz și așteptăm să se topească. După ce s-a topit untul, adăugăm făina pe toată odată și amestecăm bine. Acum adăugăm lapte, puțin câte puțin, amestecând energic. Lăsăm la fiert până ce sosul se îngroașă. Avem grijă să amestecăm periodic. După 5 minute sosul s-a îngroșat, a căpătat consistența dorită. Acum stingem focul, adăugăm brânza, nucșoara și piperul, și amestecăm bine. Luăm cratița și mergem să formăm pastele pentru a le băga la cuptor. Amestecăm pastele cu sosul pregătit. Punem compoziția într-un vas care va merge la cuptor. Nivelăm bine. Apoi punem la cuptorul preîncălzit la 200 de grade. După 30 de minute pastele sunt gata, așa că le vom scoate de la cuptor. Le lăsăm să se răcorească puțin, apoi le putem servi. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, vă invit să vă abonați la canalul meu și să dați like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratuit, dar pentru mine înseamnă foarte mult. Vă doresc o zi minunată!